ce să faci cu tracul sau cu frica de a vorbi în public. Salut și bine ai venit la Psihologia Comunicării. Numele meu este Gerhard Orban, sunt psiholog din Hamburg, Germania, domiciliat de mulți ani aici la Chișinău, de aceea și accentul moldo-german. Sunt specializat în psihologia comunicării în contexte internaționale, interculturale și multilingve. Probabil auziți, mai ales de furnizori de servicii de pregătire pentru vorbitul în public, că cea mai mare frică la oameni este ceea de a vorbi în public, mai mare decât frica de a muri. Haideți să ne uităm mai întâi cât de corect este asta, fiindcă în cărțile de autodezvoltare deseori găsim niște afirmații spectaculoase care de fapt întăresc argumentele de vânzare ale antrenorilor, dar dacă căutăm mai profund, găsim că autorul face referință la un articol de ziar care face referința la ceea ce poate a spus un profesor universitar cândva și deseori nu le putem substanțial, nu le putem confirma aceste afirmații. În cazul acesta, totul a originat în 1973 într-un articol publicat în ziarul Sunday Times, care facea referință la un sondaj din Statele Unite și am pus în literatură referința unui articol din 2012 care a încercat să facă o replicare a studiului original plus ceva nou. Deci, în primul rând, a folosit metodologia studiilor inițial, care consta în a prezenta participanților, în cazul replicării 815, o listă de 14 frici și participanții trebuia să bifeze, să marcheze fricile care pentru ei sunt frici obișnuite sau cunoscute pentru ei personal. Cu așa metodologie s-a replicat studiul inițial, chiar cu rezultate mai înalte. Deci, în studiul inițial din 1973, pe locul întâi a fost frica de a vorbi în public, cu 40% și 6%, cum spun în română asta? 40,6%. În studiul actual, de fapt făcut în 2010, publicat în 2012, a fost rezultatul 61,7%. Este o diferență între bărbați și femei în studiul actual. La femei au spus 65,9% și bărbații au răspuns 57,2%. Înseamnă că frica de a vorbi în public este mai pronunțată la bărbați. Acum, diferența între studiul original și replicare este în următoarele poziții. Deci, în studiul actual, pe locul 2 sunt probleme financiare, apoi moarte, singurătate, înălțimi, insecte și gândaci, apă adâncă, întuneric, boala, zburatul, ascensor, cu șofatul, câine și escalator. Nu? Și ordinea respectivă a următorilor frici este diferită în studiul original. Acolo era pe locul 2 era înălțimi și apoi era insecte și gândaci în 70, dar în studiul actual pe locul 2 sunt probleme financiare și moarte. Ok. Deci a fost replicat. Acum, într-o altă întrebare vreau să știe, alegeți cele 3 mai importante frici din această listă de 14 și acum a apărut pe locul 1 moartea. Dacă ne uităm la grupa totală, deci bărbați și femei cu 20% și apoi vine vorbitul în public cu 18,4%, dar dacă separăm bărbații și femeile,
atunci la femeie rămân în top cu 22,6%, apoi vine... Stop. Am spus ceva greșit. La femei rămâne moartă în top cu 22,6%, apoi vine vorbit în public cu 18,3%. La bărbați e invers. Și acum la bărbați e în top cu 19,4%, vorbit în public și moartă cu 7,2%, locul 2. Acum, noi nu ne vom aprofunda aici, dar vedem un efect interesant. Este o diferență între bărbați și femei, de văzut cât de semnificativă este, dar ca tendință că dacă vorbim despre numirea fricilor, indiferent de cât de intensă este frica asta, atunci la femei vorbitul în public este comparativ mai înalt. Dar dacă întrebam care este frica ta cea mai intensă, atunci vorbitul în public este mai puternică la bărbați. Acum, deci aici avem un exemplu în care această afirmație a fost confirmată. Deci, ce să facem noi când avem tracul sau frica în public, de a vorbi în public? Bine, alte studii și vezi în literatura arată că o cauză poate fi și inflexibilitatea comportamentală. Adică, eu nu sunt convins că voi face față în public și de a vorbi, a mă comporta și a putea mulțumi în așteptărilor unui public la, fiindcă am un repertoriu prea limitat de a face ceva. Și aici merge contrar la cum noi ne pregătim de obicei. Dacă asta este o parte din cauza tracului, adică că nu avem suficiente opțiuni, nu avem suficientă flexibilitate de a ne exprima, atunci modul de a ne pregăti deseori în spațiul de limba română, dar și în alte țări de Europa de Est, dar și în Germania, SUA, când sunt TED Talks, așa, e extrem de contraproductivă, fiindcă ce facem noi de obicei, sau deseori, avem un speech, avem un text, avem slide-urile pline cu text din care noi apoi nu avem voie să ne abatem. Deci avem o structură foarte rigidă, deseori exact formulările care vrem să le spunem. Deci noi, în mod special, creăm o rigiditate în prezentarea noastră, adică ne facem artificial inflexibil din start și atunci suntem în pericol de a fi blocați automat, fiindcă ce dacă uităm un mijloc, un cuvânt de conexiune, când, nu știu, am uitat o frază întreagă, avem o gaură, lacună în prezentarea noastră și atunci ne oprim acolo, de obicei. Și asta e ceea ce se întâmplă la mulți oameni care iau microfonul, poate la o nuntă, la o cometrie sau la o conferință. Uneori încep memorizat și apoi caut cum să continue și stau și se uite la stânga și la dreapta, roșesc. Asta e datorită pregătirii. Atunci, este și riscul să se întâmple ceva neprevăzut. Ce să faci? Dacă poate ai fi putut reda tot ce ai spus, ce ai memorizat, dar apoi se stânge lumina, vin participanți spre târziu, întrerup prezentarea ta, cineva se ridică și spune vorbiți mai tare, nu mă auzim, sau noi asta deja știm, vin întrebări care te întrerup. Adică sunt tot fel de factori care te vor distrage acolo și atunci ce să faci? După întreruperea asta, continui exact cum planificai? Pentru mulți din public asta e ceva negativ. Adică eu pot să mă uit la video pe YouTube. Dacă mă duc la o conferință, eu vreau să
fie o reacție la necesitățile auditoriului. Deci, dacă cineva se ridică, va pune întrebări sau după la cineva se ridică și spune că noi toate acestea le-am auzit de la vorbitorul precedent. Ce să faci tu? Dacă tu te-ai pregătit rigid, o să mergi înainte și spui că da, îmi pare rău, dar eu doar am acest cântec, da? Eu vă cânt exact același cântec încă o dată. Da? Deci, deja o să înțelegi aici unde vreau să ajung. Chiar dacă tu ai o structură destul de rigidă, deci ai o secvență de lucruri ce se întâmplă în speech-ul tău, deci încep cu o povestire, un incident, o anecdotă, poate apoi spui cine ești, apoi spui de ce e important ceea ce spui tu și vii cu punctul 1, 2 și mai departe, adică prezentarea ta are o secvență logică, ceea ce ar fi foarte bine. Tu nu memorizezi tot speech-ul ca întreg, în primul rând, și practici tot ca întreg, dar fiecare element din secvența asta îl practici separat și îl practici după flexibilitatea, adică încep cu un incident din viața ta, atunci, în pregătire, faci spontan 20 de variante a acestei istorii. Te filmezi și încerci de 20 de ori să spui asta diferit. Apoi privești, analizezi și alegi top 3, care sunt cele mai bune variante. Apoi, încă o dată, încerci să redai aceste 3 variante în multe feluri, cu puțin alte cuvinte, variezi viteza, melodia vocii, multe lucruri pot să variezi și apoi treci la următorul punct și la fiecare punct din prezentare ta practici mai întâi 20 de variante totul diferite, apoi alegi cele mai bune și iarăși le practici cu variații în vocabular, în expresie, poate și în gesturi și așa mai departe. De ce să faci asta? Atunci vei avea o secvență cât de cât clară, asta păstrezi, și secvența asta poți să ți-o scrie pe o hârtiuță și dacă uiți ordinea acelor secvențe, poate sunt 10 elemente din speech-ul tău și poți să le pui pe masă, nimic strașnic dacă tu uiți. Dar ce se întâmplă în fiecare punct, asta deja e așa bine pregătit, în sens că dacă uiți varianta preferată, ai încă 19 alte variante. Sau dacă în varianta ta preferată uiți un cuvânt, bine, atunci ai încă 19 variante de a spune asta cu cuvinte un pic diferite. Deci șansa de a te bloca va fi mult mai scăzută și tu poți, la fel, dacă dai speech-ul asta, să te adaptezi la public, fiindcă te uiți la feedback, la reacțiile publicului și în timpul prezentării, în timpul ce treci de la un punct la alt, poți să vezi reacțiile și poate ești mai flexibil să reacționezi la asta și lumea te va percepe mult mai încrezător, fiindcă adică speech-ul tău va părea mult mai spontan. Deci să memorizezi un speech nu este considerat ceva tare competent. Da? Adică noi vrem ca persoana care stă pe scenă de fapt să fie în stare să vorbească mereu așa, când este și întrebat spontan. Dacă este una dacă ești Albert Einstein și răspunzi spontan, dar este alta dacă știi zero de fizică, dar ai memorizat un speech al lui Albert Einstein, asta fiecare poate. Okay? Da. Eu înțeleg că asta merge în contra la ceea ce noi am învățat la școală, dar mă interesează părerile tale. Vrei să fac o prezentare despre psihologia comunicării în echipa, compania, organizația, chiar și biserica ta, mă contactezi și organizăm asta online sau offline dacă e
la Iași sau în Republica Moldova. Pa, pa!